Cumpără EMAG Gia Crazy Days. Pe EMAG ai reduceri magice de până la 50% la peste 70.000 de produse. Aduci bucurie tuturor. EMAG. Știi că există un adeziv pentru proteza dentară care ține până seara? Fixodent. O singură aplicare ai parte de fixare superioară până la sfârșitul zilei. Fixodent. Fixare puternică pentru o senzație de dantură naturală. Head & Shoulders prezintă: pe umerii unui portar nu stă doar un nume sau doar speranțele unei echipe, ci stau și laudele și criticile fanilor. Dar lucrul care nu-l vor purta este mătreața, mulțumită lui Head & Shoulders. Umerii sunt făcuți pentru măreție, nu pentru mătreață. Head & Shoulders. Tati știu, doar tati știu cum să îți fac un Crăciun mai hazliu. Iluminite cu țurțuri, săniuțe cu dulciuri, doar tati știu. Vino cu copiii tăi la evenimentul de Crăciun Telecom pe 17 și 18 decembrie în Park Lake Shopping Center. Ți-am pregătit o mulțime de surprize și cadouri garantate cu fiecare joc. În plus, poți câștiga prin tragere la sorți televizoare smart Samsung, telefoane iPhone 7 și ceasuri inteligente pentru copii și părinți. Telecom. Experiențe împreună. Steaua a câștigat un singur meci din ultimele 5 jucate în Liga 1 și a ajuns la 2 puncte în spatele liderului Viitorul. Eliminați și din Europa și din Cupa României, roșii-albaștri încearcă să revină, măcar temporar, pe primul loc. Regre că am fi optimist, pe termen lung. Vor fi antrenamente, vom avea timp mai mult să pregătim, vom avea timp să vorbim cu ei, vom avea timp să-i facem să înțeleagă ceea ce înseamnă Steaua. Asta este, trebuie la fiecare partidă să fii la un nivel foarte înalt, pentru că orice echipă își dorește să câștige contraatac. Încercăm să salvăm ce mai este de salvat. Și asta este. Mult mai optimiști sunt foștii jucători ai Stelei. Steaua este în față în campionat la 2 puncte, dacă nu mă înșel, de primul loc. Urmează play-off-ul. Nu, cred că și sper că Steaua câștigă campionatul. Ivan a avut prima ocazie la Chiajna, dar nu a prins spațiul porții. S-a transformat apoi în pasator pentru Gustavo, dar brazilianul a șutat slab din poziție ideală. La cealaltă poartă, Serediuc a ratat incredibil 1-1 cu portarul. Repriza a doua a început sub semnul ratării monumentale a lui Gustavo din 5 metri. Imediat, Mateiul a pus și la grea încercare pe Bălgrădean. Chiajna putea da lovitura prin Bucurică, dar mingea lui transversala. Craiova a revenit în atac, dar Băluță și Nuno Rocea i-au luat la țintă pe adversari. S-a terminat 0-0 și oltenii au egalat Steaua și Gazmetan în clasament. Craiova a demonstrat încă o dată că nu știe cum să trateze momentele cheie. La Chiajna, oltenii au ratat pentru a 5-a oară șansa de a urca în fotoliul de lider. Când am șutat bine, a scos-o, cum îl cheamă, Bălgrădean. Și când a scos-o Bălgrădean, a fost ghinion. A ieșit pe lângă bară, peste bară, ce să facem? Asta este. Nu suntem pricepuți să trecem pe primul loc. Avem o grămadă de ocazii și nu reușim măcar să înscriem o dată. Asta este cel mai mare păcat al nostru. Am făcut un meci bun, toată lumea e fericită că s-a jucat bine. Păcat, ghinion, arătăm foarte mult, cum am arătat și cu CFR și acum multe ocazii. Da, nu e nicio supărare. Pe viitor sunt sigur că o să avem o ocazie și o băgăm în poartă. 0-0 care ne-au luat 2 puncte din buzunar, să zicem. Trebuia să câștigăm astăzi. Am avut foarte multe ocazii, dar nu a fost să fie. Concordia a reușit în schimb să scoată primul punct după o serie de 4 înfrângeri consecutive în campionat. După ce ai atâtea insuccese, ce-ți mai rămâne de făcut? Nu mai ai nimic de pierdut. Una peste alta, după atâtea rezultate negative, putem să punctăm acest egal ca un rezultat pozitiv pentru noi.
Este un punct. Până la urmă, este o echipă care se află pe podium înainte de această etapă și ne mulțumim de acest punct. Primul meci al etapei cu numărul 21 a adus din nou plângeri din partea jucătorilor. Frigul i-a încurcat rău. Au fost minus 10 grade la marginea Bucureștiului. La Craiova era mai cald. Minima a fost de minus 2. Eu zic că frigul, că adesea nu au fost probleme. A fost foarte frig astăzi. Am jucat cu 2 malete pe mine la ce frig a fost și suntem foarte... Nu simțim bine că am lăsat cele 2 puncte aici. Foarte frig. Chiar că am alergat și ne-am încălzit. Dar la degetele de la picioare și la mâini a fost foarte frig. Bine că n-am jucat pe teren, normal, că era groaznic, era și înghețat. Bine că am jucat pe sintetic și ne-a avantajat pe ambele echipe. Patru ani au trecut de când Moții a părăsit Liga 1, dar nu a uitat rivalitatea cu Steaua și se bucură de locul pe care îl ocupă în prezent roșii-albaștri. Mi-aș dori ca la final să fie același clasament, dacă se poate. Nu contează asta. Dacă este o locul 3, bine. Te surprinde ceea ce se întâmplă la Steaua în ultima perioadă? Nu. Era de așteptat. De ce? Păi, dar în ultimii ani Steaua n-a prea mai fost ce a fost până acum. Anul trecut au pierdut campionatul și nu cred că nici anul ăsta nu pot câștiga campionatul, eventual să-l pierdă celelalte echipe. Moții așteaptă și o revenire de formă a câinilor. Dinamo poate mai mult în acest sezon? Poate mai mult, dar cred că mai au nevoie de câțiva jucători în ea. Andul la fel are nevoie de timp. Nu cred că putea face prea multe lucruri într-un timp scurt cu jucători aduși pe ultima 100 de metri. Mai e o săptămână până la Crăciun, dar Juventus și-a premiat deja micii fotbaliști. Pe viitor, în Liga 1, echipa din Colentina îl va avea în atac pe Messi și se va apăra cu David Luiz. Ce-i de acolo? Ca Messi? Asta nu ne-am spus. Dacă vom crește bine pe acești copii, de ce în viitor vom avea viitorul performări a echipei sau viitorul performări al echipelor naționale. Printre cei premiați a fost și băiatul lui Eugen Trică. Și pe el și pe alți puși talentați, Oprița îi așteaptă la echipa mare. Să-și încarce bateriile, să vină cu forțe proaspete la antrenamente și să aibă realizări mult mai bune în noul an. România a câștigat dramatic finala pentru locurile 5-6 de la campionatul european de handbal feminin. Golul victoriei a venit cu 3 secunde înainte de final de la Cristina Zanfir. Interul stâng al naționalei s-a de bară și le-a dat emoții mari colegilor și celor din tribună. Toată lumea s-a gândit la o fractură după ce Zanfir s-a prăbușit de durere. După 2 minute de tensiune, Cristina Zanfir s-a ridicat și a ieșit pe picioarele ei de pe terenul unde a fost cea mai bună marcatoare a meciului cu 6 reușite. Apoi s-a ridicat și portărița înțoaicelor și totul s-a terminat cu bine. Cu hotărârea pe care s-a dus, chiar că a fost un exemplu extraordinar, un campionat european bun, un campionat european care ne dă speranță că în viitor echipa noastră națională are pe cine se baza. LA Lakers a rupt șirul ghinionelor, a obținut prima victorie după 8 înfrângeri consecutive, 100-89 pe terenul lui Philadelphia 76ers. A fost al doilea eșec consecutiv pentru gazde. La pauza mare, Lakers au deja un avans de 13 puncte, iar meciul era decis înaintea ultimei reprize la început de la plus 22 de puncte pentru californieni. Este a treia victorie consecutivă pentru Lakers în meciurile directe cu Philadelphia, codaș conferinței de Est. Lakers sunt pe 11 în vest. Testul Head and Shoulders. Părul spălat mai des este și un păr mai frumos? Cât de frumos arată! Fără mătrață și fără să se îngrașe mai mult ca de obicei. Și spălat atât de des! Bucură-te de un păr spălat mai des, cu până la 100% fără mătreață și care nu se va îngrășa mai repede. Spălare după spălare. Un păr la înălțime. Head and Shoulders.
Profi împlinește 500 de magazine. Sărbătorim și te răsplătim cu mii de premii. Vino la Profi, cumpără de mini 30 de lei, scanează bonurile la infochioșcurile din magazin, joacă-te și poți câștiga 5.000 de vouchere de cumpărături, 500 de smartphone-uri, 50 de televizoare Samsung, 5 Dacia Logan. Țintește acum oferta aniversară. Spată de porc fără os la doar 11,49 lei kilogramul. Nopțile albe sunt un moment. Petrece-le intens. Gata de tragere. I-am nimerit din plin. Avem ședință 15 minute. Atenție, ședința. Nu vie, începem în 15 minute. World of Tanks. Joacă înainte de 1 ianuarie și primește-ți cadouri. Mai multe detalii pe tankist.ro. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic fructe și legume. Pe 17 decembrie, Timișoara vrea o nouă revoluție. Steaua ACS Polimișoara. Sâmbătă de la 20:30 în direct pe Bold Sport 1. Liga 1. Fotbal total. Știai că există un adeziv pentru proteza dentară care ține până seara? Fixodent. O singură aplicare, ai parte de fixare perioară până la sfârșitul zilei. Fixodent. Fixare puternică pentru o senzație de dantură naturală. Testul Head & Shoulders. Părul spălat mai des este și un păr mai frumos? Cât de frumos arată! Fără mătrață și fără să se îngrașe mai mult ca de obicei. Și spălat atât de des. Bucură-te de un păr spălat mai des, cu până la 100% fără mătreață și care nu se va îngrășa mai repede. Spălare după spălare. Un păr la înălțime. Head & Shoulders. Pe 17 decembrie, Timișoara vrea o nouă revoluție. Steaua ACS Politimișoara. Sâmbătă de la 20:30 în direct pe Bold Sport 1. Liga 1. Fotbal total.
tati știu, doar tati știu cum să îți fac un Crăciun mai hazliu. Luminițe cu țurțuri, săniuțe cu dulciuri, doar tati știu. Vino cu copiii tăi la evenimentul de Crăciun Telecom pe 17 și 18 decembrie în Park Lake Shopping Center. Ți-am pregătit o mulțime de surprize și cadouri garantate cu fiecare joc. În plus, poți câștiga prin tragere la sorți televizoare Smart Samsung, telefoane iPhone 7 și ceasuri inteligente pentru copii și părinți. Telecom. Experiențe împreună. Proteza ta stă perfect când o pui. Dar în timpul zilei se mai mișcă. Dimineața, la prânz, seara. Nu te-ai săturat? E timpul să folosești Fixodent. Cu o singură aplicare ai parte de fixare superioară până la sfârșitul zilei. Pentru ca sările tale să rămână plăcute. Fixodent. Fixare termică pentru o senzație de dantură naturală. Fixodent. Mușcă din plin din viață. Profi împlinește 500 de magazine. Sărbători și te răsplătim cu mii de premii. Vino la Profi, cumpără de minim 30 de lei, scanează bonurile la infochiurile din magazin, joacă-te și poți câștiga 5 de vouchere de cumpărături, 500 de smartphone-uri, 50 de televizoare Samsung, 5 Dacia Logan. Țintește acum oferta aniversară. Spată de porc pe os la doar 11,49 lei kilogramul. Gata de tragere. I-am nimerit din plin. Am ședință în 15 minute. Atenție, ședința. Nu vie, începem în 15 minute. World of Tanks. Joacă înainte de 1 ianuarie și primește-ți cadoul. Mai multe detalii pe tankist.ro. Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi. Un ultim meci, să nu-l uite nici Florin Marin și nici Miriuță. Un ultim meci pe 2016. Florin Marin, un om cu mare experiență pe care rar îl vezi exteriorizându-se. La sfârșit era în lacrimi aproape. După o victorie incredibilă din multe puncte de vedere, CFR părea a controla total lucrurile. Până la schimbarea din minutul 85, atunci când iese Juan Carlos, intră Horj și, deși vrei să aperi un rezultat de 1-0, rezultă un 1-2, 2-1 câștigă Voluntariul, iar Astra speră în continuare să pierdă play-off-ul. Pe de altă parte, sunt puncte mari pentru Voluntari, puncte care o îndepărtează de zona retrogradării și o apropie chiar de play-off. Curaj pentru Florin Marin, îl salut alături de mine pe Cosmin Băleanu și ceva discuții, cred că legate de arbitraj. Pentru că sunt două faze importante, penalul în primul rând. Noi începem cu golul din minutul 90 plus, cât era? 3 aproape. 93, da. Spahia, 93. fundașul central lăsat acolo în față și asta mi se pare... Asta se întâmplă de multe ori. Da. Ok, stai un pic, egalasei. Nu puteai să spui, dai un punct, da? Egalasei cu 3 minute înainte, nu mai era 0-1. Și totuși taci pe Spahia. Eu zic că nu pleacă, mingea deja e plecată în momentul ăsta, din picior. Cadrul televiziunii a fost, cred că e făcut un pic prea târziu. Nu ți se pare? Că e deja plecată mingea pe stop cadrul respectiv? Pe stop cadrul respectiv e posibil să fi fost plecată mingea. Asta nu înseamnă că nu e offside. Nu știu dacă e sau nu este offside. Mi este foarte greu să mă... Mie mi se pare că este de neimaginat așa ceva. Deci mie mi se pare offside clar. Lăsând la o parte faptul că, într-adevăr, poate o fracțiune de secundă trebuia... Da, fracțiunea de secundă poate fi importantă. La cât de strânse sunt lucrurile. Ok, hai că o să discutăm fazele în scurt timp, pentru că deja Corina Marinaș este alături de Laurențiu Marinescu, autorul golului egalizator. Bună seara, Corina! Bun găsit de aici de Voluntari, într-adevăr alături de mine este Laurențiu Marinescu. Bună seara! Bună seara! O victorie pentru voi nesperată așa pe final și am văzut că sărbătoreați în vestiar ca și cum ați fi câștigat un trofeu important. Da, ne doream foarte mult să câștigăm, să terminăm acest sfârșit de an cu bine. Eu zic că am fost mai determinați decât de la CFR și chiar dacă ne-a condus cu 1-0, eu zic că merităm acea victorie. S-au relaxat ei pe final de ați putut să reveniți? Nu știu dacă s-au relaxat, eu zic că am fost foarte montați, ne-am dorit foarte mult și poate acest lucru s-a și văzut.
Am văzut că au protestat cei de la FR, golurile voastre au venit în urma unor faze pe care ei le reclamă. Ce s-a întâmplat? A fost penalti acolo? Eu cred că da, dacă arbitrul a dat, bineînțeles că a fost. Poate în alte meciuri am fost dezavantajați și nu ni s-a dat penalti, chiar dacă a fost. Dar ne bucurăm că am câștigat și nu mai contează ce a fost. Mă îndepărtați de zona aceea luptei la retrogradare, vă apropiați oarecum de play-off. Mai puteți spera anul viitor? Bineînțeles, ne dorim la fiecare meci să jucăm cât mai bine, să luăm cele 3 puncte și sperăm, de ce nu, să fim chiar în primele 6 echipe. Ce se anunță la voi? Se anunță schimbări, transferuri, știți ceva? Nu știu, rămâne de văzut. Ne dorim, avem o vacanță destul de scurtă și sperăm să ne bucurăm de ea și venim cu forțe proaspete. Mulțumesc tare mult! Silviu, mai rămânem puțin aici, pentru că alături de mine o să vină și un jucător din partea cealaltă, Cristi Bud, alături de mine. Bună seara! Bună seara! Ați părut așa că vă îndreptați spre o victorie și pe finalul acesta s-au întors lucrurile total nefavorabil pentru voi, ați pierdut. Da, am pierdut din păcate, nu știu, am ieșit la 1-0, am mers la start și când am ieșit să terminăm meciul și a fost 2-1. Am înțeles că al doilea gol a fost din offside, dar nu mai contează, trebuie să fim fair play, să-i felicităm pe cei la voluntari pentru victorie. A fost greu pentru voi astăzi, fără antrenor pe bancă, e un pic mai dificil pentru voi să jucați? Da, înțeles că nu l-am simțit aproape de noi, dar și condițiile pe care le-am avut astăzi. A doua repriză, terenul a fost foarte înghețat din nou. Era pornită instalația? Nu știu dacă era pornită, dar terenul a fost foarte înghețat și ne bucurăm că am ieșit sănătoși de pe teren și că nu s-a accidentat nimeni. Spui că n-ai văzut finalul de meci, nici penaltiul acordat? Penaltiul m-am uitat pe telefon. Cred că a fost, este acoperit domnul Gărman de regulament și dacă l-a dat, a fost. Al doilea am înțeles că a fost din offside, da? Nu mai contează. Spui tu că n-ai văzut acel offside, totuși ce s-a întâmplat cu CFR-ul? S-a relaxat așa pe final, văzut învingătoare? Nu știu dacă ne-am relaxat, n-am văzut finalul de meci și nu știu ce s-a întâmplat, nu știu. Păcat că am avut meciul și trebuia să câștigăm. Aveți în momentul de față 30 de puncte, sunteți pe locul 6, continuă lupta pentru voi pentru a fi în play-off. Da, mai rămas încă 5 meciuri din retur, meciuri foarte grele. Avem, dacă nu mă înșel, 3 meciuri acasă și 2 în deplasare. Trebuie să scoatem mai mult și neapărat trebuie să ne calificăm în play-off. Îți mulțumesc tare mult. Silviu, mai rămânem aici puțin. Îți mulțumesc. Să mai rămânem aici puțin, o să vină alături de mine și Ionuț Larie. Bună seara! Seara! Ați avut așa o victorie în mână pe care ați scăpat-o spre final. Ce s-a întâmplat în această confruntare? Din păcate am pierdut încă un meci. Nu știu ce s-a întâmplat. Poate ar fi considerat din ultimele momente. Personal n-am văzut cerare, dar cred că a greșit arbitrul la ultima fază. Cred că a fost offside. Nu știu. Nu știm ce să spunem după această înfrângere, pentru că este dureroasă, mai ales că am condus 85 de minute. Au fost 2 faze pe acest final din care s-au născut golurile voluntarului. Primul a fost penaltiul. Poți să ne spui ce s-a întâmplat acolo în care? La penalti n-am văzut că am respins pe capă și pe aceea n-am văzut exact. E posibil să fi fost. La penalti chiar nu pot să dau cu părere, dar v-am spus, la ultima fază cred că a fost offside, deși n-am văzut celuilare. Cum pentru voi acest final de an? Pică destul de greu. Da, pică destul de greu pentru că în ultimele etape am făcut doar un punct acasă pe Mișoara, am pierdut la Craiova. Pică greu, sperăm să ne revenim în vacanță, la pregătire și să acumulăm puncte în etapele care au mai rămas. A fost una dintre cauze lipsa antrenorului pe bancă, ar fi putut să vă țină mai conectați în partidă? Nu, cred. Cu ea și în cupa am câștigat cu dânsul în tribună, acum am condus 85 de minute, cred că poate puțin și ghinionul, dar nu știu, ne pare rău că am pierdut. Rămâne deschisă lupta asta pentru play-off? Da, acum rămâne deschisă. Până la câștigam, ne consolidam ultima poziție care accede în play-off, dar așa lupta este deschisă. Mulțumesc tare mult, Silviu, mai rămânem aici pentru că vin așa reacțiile pe bandă rulantă. Alături de mine este Mircea Bornescu, bună seara! Bună seara! Un final pentru voi foarte fericit, așa a fost o victorie obținută în 5 minute, practic. Așa este, am sperat că putem întoarce rezultatul în momentul în care am primit gol.
Ne-am mobilizat foarte bine la pauză și toți eram încrezători că vom întoarce rezultatul. Până la urmă ne-a ieșit. Ați început destul de prost, am văzut un gol al CFR-ului după o greșeală acolo destul de mare în apărarea voastră. Ce v-a spus la pauză, Florin Marin? Că putem întoarce rezultatul, să nu mai facem greșeli și să fim mai concentrați pe faza defensivă, pentru că vom înscrie goluri și vom întoarce rezultatul și vom câștiga acest meci. I-ai simțit așa un pic deconectat spre finalul meciului pe cei de la CFR? Nu neapărat, ci am simțit colegii mei foarte concentrați. Cum a fost? Pentru voi au fost două faze controversate, cei de la CFR le reclamă, penaltiul spun că a fost offside la gol. Și noi am reclamat după foarte multe meciuri, foarte multe faze. Asta este fotbalul. Arbitrii mai greșesc. Chiar n-am văzut nicio reluare. Nu știu dacă a fost penalt sau nu a fost. Însă, oricum, nu mai putem întoarce nimic în momentul de față. Și datorită, și contra noastră au greșit arbitrii foarte mult în acest an. Terenul a fost greu, spuneau cei de la CFR că a înghețat pe parcurs, deși era pornită instalația aceea. Da. Asta este vremea, astea sunt terenurile. În România nu avem ce face. Cu toate că au pornit încălzirea terenului, nu a putut face față. A fost foarte frig și azi noapte a fost foarte frig. A fost teren foarte dificil, cel puțin în jumătatea în care am jucat în a doua repriză. Mulțumesc tare mult, țin înapoi la voi. Da, mulțumim mult, Corina. Foarte multe declarații și fiecare cu felul lui de a vedea partida și mi se pare importante două lucruri de discutat din declarațiile astea, după aia vedem faze. Unul la mână. Dacă a dat arbitrul, a fost, spune Marinescu. Da, este vechiul clișeu al echipei, să zicem, care a beneficiat de treaba asta. Și în meciul voluntar Steaua, nu? Da. Asta să le țină minte. Celebru. Da? După care Bud. Discuția lui Bud care îi face cinste. Aici e penalti? Nu, sub nicio formă. Sub nicio formă, o spun răspicat, nu sunt arbitru. Cred că am văzut la viața mea mai multe meciuri decât a văzut Găman. Asta e vârsta, e Thiago Lopez ține piciorul acolo, da? Nici pomeneală. Dom'le, nici pomeneală de fault. Ce mai discutăm? Nici pomeneală de fault. Deci este, dacă mă întreb, la limita rușinii să dai un asemenea. Ăla bagă piciorul în față. Ai mă, niciun nu-mi spune că e contact, că i-a luat picior, că piciorul este în aer. Aici, din reluare, nu știu. În sfârșit, fiecare cu părerea lui, de democrație. Da. De democrație, să ne putem contrazice, să te fac, cum spunea regretatul Ion Rațiu, dar hai să nu mai revenim la alegeri și la chestii de genul ăsta. Nu știu, dacă nu cumva îi dăm picior. Vine din spate și îi dăm picior. Eu aș fi dat cartonaj galben pentru simulare. Am înțeles, bun. Deci ca să înțelegi părerea mea despre această fază. Ok, eu nu știu dacă nu e penalti. Și offside-ul ăla este... clar, din punctul tău de vedere. Da, hai să ascultăm. Ok, hai să vedem. Florin Marin, rar l-am văzut atât de emoționat ca la sfârșitul meciului ăsta, probabil ne și împărtășește trăirile sale. Corina. Sigur, antrenorul voluntar alături de mine. Bună seara! Bună seara! Am văzut așa, terminând în lacrimi această partidă, ați mai trăit un asemenea meci? Da, a fost un joc cu emoții mari, am reușit să câștigăm în extremis în ultima fază a meciului, dar vedeți că și noi am pierdut jocuri chiar în ultima fază a meciului, la fel vreo 2-3 jocuri. Îi felicit pe jucători pentru că au crezut în victorie, au reușit să întoarcă rezultatul împotriva unei echipe puternice și mă bucură că am obținut cele 3 puncte care sunt foarte importante pentru noi. Ați început meciul destul de prost cu acea greșeală, golul lui Bud, apărarea așa a apărut destul de adormită. Nu, n-am început jocul prost, din contră. Prima repriză ne-a aparținut nouă. Ei n-au avut nicio situație de gol în afară de situația de ocazia care au avut-o și de fapt au și înscris din ea. În rest, prima repriză a fost controlată de noi. Am avut noi ocazii, prin Novac și prin Ivanovici, 2 situații mari de a înscrie și ne-au surprins pe o greșeală a noastră, pe pierderea mingii și ne-au surprins descoperiți și au reușit să înscrie. Dar victoria noastră este meritată și încă o dată îi felicit pe jucători. Credeți că s-au deconcentrat cei de la CFR Cluj încât au permis jucătorilor dumneavoastră care au spus că le-ați transmis să nu renunțe, că puteți întoarce meciul? Nu.
Jucătorii de la CFR sunt jucători cu experiență, cu maturitate, care au încercat să păstreze rezultatul. S-au văzut că în ultimele minute n-au mai riscat, au încercat să închidă jocul. Dar noi i-am dominat în ultima parte și sigur că golurile au venit pe o dominare totală a noastră. Cei de la CFR reclamă două faze, practic penaltul din care ați deschis scorul și golul marcat din offside, spun ei. Nu știu, eu cred că a fost faul la Novak, a protejat foarte bine mingea atunci în carul la șutul lui Ivanovic, iar golul de nu pot să-mi dau seama, pentru că din poziția unde mă aflam eu, nu. Rămâne deschisă lupta aceasta pentru play-off. După acest rezultat al dumneavoastră, Voluntariul mai poate spera cu 25 de puncte în acest moment? Da, suntem